Doamnelor și domnilor, defilarea este deschisă de către locțiitorul comandantului Brigăzii 2 Infanterii Albine, colonelul Dan Ionescu, pe noul transportor de trupe blindat Pirania Tuche. Comandantul paradei este urmat de 9 gărzi ale drapelelor de luptă, aparținând batalionului 20 Infanterie Dolj, 26 Infanterie Nagoe Basarab, batalionului 325 Artileria Lutus, batalionului 205 Apărare Antiaeriană General Gheorghe Turbulescu, batalionului 116 Sprijin Logistic Ian Cujianu, regimentului 61 Rachete Antiaeriene Pelendava, Colegiului Militar Liceal Tudor Vladimirescu, Inspectoratului de Jandarmi Județean Mihai Bravul Dolj și Inspectoratul pentru Situații de Urgență Oltenia Dolj. Onorată asistență, urmează detașamentul constituit din steagurile de identificare ale structurilor militare din garnizoana Craiova, unități aparținând Sistemului Național de Apărare, Ordine Publică și Siguranță Națională. Următorul bloc de defilare este cel al uniformelor de paradă, reprezentat de jandarmii jandarmi județean Hai Bravul Dolj, sub comanda locotenentului Alin Trană. În continuare, defilează detașamentul pedestru. Detașamentul echipat în ținută de deșert, ținută purtată în misiunile din Irak și Afganistan, este format din militarii batalionului 26 Infanterie Neagoe Basarab, sub comanda capitanului Bogdan Gherghe. Al doilea bloc de defilare este constituit din militari ai batalionului 22 Infanterie Românați, comandați de către capitanul Nicușor Micu. Vă prezintă onorul majorul Marius Sutrică împreună cu militari ai batalionului 325 Artilerie Alutus. Echipați în ținută mozaic de pădure, militarii batalionului 205 Apărare Antiaeriană General Gheorghe Furculescu, sub comanda capitanului Ștefan Stoica, vă prezintă onorul. Participanți la acțiuni în teatrele de operații, militarii batalionului 20 Infanterie Dolj defilează în aceste momente prin fața dumneavoastră sub comanda capitanului Irinel Ristea. Capitanul Constantin Ancuța, împreună cu militarii ai subunităților de brigadă, vă prezintă onorul. Militarii regimentului 61 Rachete Antiaeriene Pelendava, comandați de majorul Paviliu Marius, defilează în aceste momente prin fața dumneavoastră. O prezență inedită, detașamentul format din elevi ai Colegiului Național Militar Tudor Vladimirescu, sub comanda locotenentului Daniel Ristea. Vă prezintă onorul detașamentul de jandarmi constituit din reprezentanții ai Inspectoratului de Jandarmi Județean Mihai Bravul și ai grupării de jandarmi mobilă Frații Buzești, sub comanda capitanului Florin Vlăduțoiu. Inspectoratul pentru Situații de Urgență Oltenia defilează cu un detașament de intervenție sub comanda locotenent colonelului Nedelea Ștefăniță, constituit din personal operativ din cadrul detașamentelor, secțiilor și gărzilor de intervenție ce asigură managementul situațiilor de urgență. Urmează blocurile de defilare pe tehnica din înzestrarea structurilor aparținând Sistemului Național de Apărare. Deschiderea este făcută de către comandantul batalionului 26 Infanterie Neagoe Basarab, locotenent colonelul Adrian Costaru, aflat în primul vehicul. Primele patru blindate sunt transportoare de trupe Pirania 3E, cele mai blindate din dotarea Brigăzii 2 Infanterie Rovine. Acestea sunt de două transportoare blindate de trupe TAV 77 și de două transportoare de cercetare.
următoarele două blindate sunt de tip TAV C79, dotate cu rachete anti-aerene CA95, aflate în dotarea regimentului 61, rachete anti-aerene Pelendava. În continuare, trec prin fața dumneavoastră patru camioane militare ce tractează tunuri antiaeriene de ultima generație de tip Oerlikon. Control Vetien. Comandă hidraulică. Defilează tehnica aparținând inspectoratului de jandarmi județean Mihai Bravul Dolj și grupării de jandarmi mobile Frații Buzești Craiova, respectiv un autot de teren marca Uro, 4 autoturisme Dacia Duster și MCV și 2 autoturisme Opel Movano, auto speciale de patrulare și intervenție ce fac parte din dotarea structurilor de jandarmi. Trece prin fața dumneavoastră tehnica de intervenție a Inspectoratului pentru Situații de Urgență Oltenia Dolj, formată din auto specială suport pentru monitorizarea și conducerea echipelor de intervenție, echipajul pirotehnic, echipajul serviciului mobil de urgență, reanimare și descarcerare, echipaj punct de comandă mobil, echipe de cercetare CBRN, echipe de intervenție cu apă și spumă și autoplatforma de intervenție și salvare la înălțime. Inspectoratul de Poliție al județului Dolj este prezent la parada de 1 decembrie cu 7 autovehicule. Polițiștii rutieri participă cu 2 aute speciale folosite pentru patrulare și supravegherea traficului rutier. Urmează autoturismele structurilor de ordine publică. Aveți în fața dumneavoastră laboratorul criminalistic mobil ultramodern folosit la efectuarea unor investigații complexe la fața locului. Defilează acum luptătorii serviciului pentru acțiuni speciale cu 2 auto speciale de intervenție. Defilarea continuă cu 3 auto speciale ale Direcției Județene de Informații Dolj, respectiv o auto specială de protecție pentru intervenția teroristă, pirotehnică și 2 autovehicule de transport corespondență clasificată. În continuare, defilează tehnica aparținând penitenciarului Craiova, detașament format din o auto specială pentru transport unitate canină, o auto specială pentru transport echipă operativă specială și una pentru transportul personalului. Defilarea tehnicii se încheie cu trecerea autospecialilor destinate intervenții rapide, patrulării și circulației aflate în dotarea Poliției Locale Craiova. Ultimii oameni! Doamnelor și domnilor, defilarea se încheie cu garda de onoare.